M-am hotărât să vă răspund public la multe întrebări despre viață, bursă, economie, bani economisiți și așa mai departe. Și cum, după ce am fost la Romanian Business Club, organizatorii mi-au propus să am o astfel de ședință, pe 9 octombrie, în același loc, găsiți toate detaliile pe celindra.ro, ca și la Romanian Business Club. Puteți să vă înscrieți și să participați la o ședință live, vedeți că sunt doar 100 și ceva de locuri, în care eu, timp de 4-5 ore, o să vă răspund la toate întrebările voastre, bune, rele, directe sau mai puțin directe, pe care o să mi le puneți. Așa că vă aștept pe 9 octombrie la întrebări, răspunsuri despre bursă, viață și bani cu Cristian Sima. Toate bune? Pe celindra.ro și la Romanian Business Club găsiți informații și vă puteți înscrie din timp. Congressional leaders are heading to the White House today in a last-minute effort to avoid a government shutdown. Right now, the clock is ticking to avoid a government shutdown. President Trump is slated to meet the top congressional leaders as a deadline to avoid a government shutdown nears. Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Astăzi s-ar putea declanșa un shutdown guvernamental în Statele Unite. Haideți să vedem ce înseamnă shutdown-ul, ce înseamnă depășirea limitei maxime de îndatorare și cum va rezolva domnul Trump această chestiune foarte importantă pentru economia americană și mai ales pentru sectorul bugetar. În Statele Unite, spre deosebire de malurile Dâmboviței, unde Ciucă și Cuciolacu s-au putut împrumuta la nesfârșit și au putut să crească datoria publică la nesfârșit, există o limită. Acum, evident că limita asta, care era de câteva milioane când a fost introdusă legea, după aia de miliarde și care acum a ajuns la trilioane, reprezintă cât de mare poate fi datoria publică a Americii. Adică de-a lungul timpului bugetul american a fost mai mic, a strâns în taxe și impozite mai puțin bani decât a cheltuit, deficitul la bugetar s-a transformat în titluri de stat și titlurile de stat pe 3 luni, 6 luni, 2 ani, 30 de ani, 50 de ani, 10 ani pe care le-a emis statul american și care sunt în curs de desfășurare sunt împrumuturile pe care guvernul american le-a luat de la populație, de la alte țări, de la alte firme, ca să-și acopere deficitul bugetar. Cum știți bine că asta e un fel de schemă Ponții perpetuă, în momentul în care ajung la scadență statul, care nu face niciodată surplus bugetar, ultima oară a făcut-o în 2000 pe vremea lui Clinton, când a cheltuit mai puțin decât a încasat cu 229 de miliarde și lumea a făcut mișto de Clinton. Dar de atunci noi cheltuim, adică americanii cheltuiesc mai mult de cu 1 trilion, 2 sau chiar 3 trilioane ca anul trecut și cum o să fie și anul ăsta, cu 3 trilioane de dolari mai mult decât încasează. Astfel încât datoria publică a Americii, public debt, cum se numește, a ajuns la aproape 38.000 de miliarde, 38 de trilioane de dolari. O găsiți și în Times Square pusă sau pe US.org. Vedeți pe acest site cât e datoria publică a Americii și cum se mișcă ea în timp real. La dobânzile astea chiar tăiate acum de Fed la 4%, tot urcă vertiginos. Gândiți-vă că dacă toată datoria ar fi de 4%, cam 1 trilion și ceva e cuprins numai în dobânzi. Deci America plătește 1000 și ceva de miliarde de dolari pe an, doar dobânzi la datoria pe care deja a acumulat-o până acum. Ce mai vine, să vedem la ce dobânzi va fi. Bun. Și asta deși are inclusiv datorie publică din aia cu dobânzi zero, din perioada pandemiei sau din perioada când s-au tăiat dobânzile înainte de criză, imediat după criza din 2008. Acum, faptul că această datorie are o limită, ea pe 2 ianuarie era la 36,5 trilioane, 2 ianuarie înainte de a veni Trump.
și a fost depășită. În momentul în care e depășită, există un buffer de câteva luni în care Senatul și cu Camera Reprezentanților trebuie să strângă într-o ședință comună să mărească datoria. Evident, ca să mărești datoria, cine-i la putere, în cazul nostru Trump și republicanii, trebuie să negocieze cu democrația astfel încât datoria să fie mărită. Dacă ai majoritatea în ambele camere, cum are Trump, o mărești foarte ușor și evident că el a mărit-o. Pe data de 4 iulie a dus-o la 41,5 trilioane de dolari. Ideea e că până la sfârșitul mandatului lui nu s-ar mai putea întâmpla un shutdown. Dar shutdown nu se poate întâmpla pentru că ritmul de creștere al datoriei e foarte mare și acum problema nu e dacă se mai poate împrumuta statul american. Adică nu există riscul unui default. Adică nu se poate ca statul american să nu poată să-și plătească obligațiunile din titlurile de stat care ajung la scadență, pentru simplu fapt că fiind datoria maximă la 41,5 trilioane și cum noi suntem acum la 38, mai avem încă 10% și atunci când vine o datorie, ce fac? Emit alte titluri de stat și au de unde? Pentru că au limită să mărească datoria. Crescând cu 3 trilioane pe an, se presupune că până la sfârșitul mandatului lui Trump n-ar trebui să treacă de 41,5 dacă nu se întâmplă iar vreo pandemie, vreo nebunie și nu se tipăresc chiar să face vreun quantitative easing sau mai știu eu ce de 10-12 trilioane. Ceea ce vreau în schimb să vă spun este că în acest moment riscul e altul. Și anume, care e problema lui Trump? Problema lui Trump este că cheltuielile zilnice nu pot fi menținute la nivelul actual decât dacă din timp, când ai datoria depășită, decât dacă din timp se stabilește bugetul pe anul viitor. Că dacă bugetul pe anul viitor se stabilește cu deficit bugetar mult prea mare, atunci nu se mai poate. Cum bugetul pe anul viitor nu este definit, și unde clou cel mai mare este că Trump vrea să taie totul de la asigurările sociale, să elimine total Obamacare, astfel încât persoanele sărace să nu mai aibă niciun fel de drept la asigurarea medicală fără bani. Fără bani, adică fără asigurarea privată, și asigurările de sănătate private în America, totul e privat acum, plus Obamacare, și sunt foarte scumpe, pentru că prețul medicamentelor este de 10 ori mai scump decât în România, chiar de 3 ori mai scump sau de 2 ori mai scump decât în Elveția. Și cum sistemul farmaceutic funcționează foarte bine, Trump a venit și a pus taxele alea de 100% pe medicamente și produse farmaceutice din import, dacă firma respectivă nu le face în America. A găsit el tot felul de modalități și modalități bune, adică faptul că vrea cu tarifele astea să mai diminueze prețul medicamentelor e binevenit. Problema e că ar trebui să plafoneze inclusiv asigurările medicale. La ora actuală, când te duci să te angajezi în America, mai ales la marile multinaționale, ce discuții înainte de salariu e ce asigurare medicală vei avea. Dacă e o super asigurare medicală care îți plătește toate, te duci și muncești cu inima deschisă. Problema e că după ce nu mai ai jobul, tu și ca pensionar trebuie să plătești o asigurare medicală. Nu vine automat la pachet și atunci trebuie să fii pus bani în pensii și sistemul de pensii în America e tot privat 100%, suficienți ca să-ți permită să iei și pensia și să plătești și asigurarea aia medicală, care evident că odată cu înaintarea vârstă devine din ce în ce mai scumpă. Sistemul nu este comunist, cum ziceți voi la sistemul ăsta asistențial de la noi, dar ar putea fi mult mai bun sistemul de asigurări de sănătate care mie îmi place, e ăla elvețian. Nu-mi place sistemul de pensii în Elveția, nu-mi place poate nici sistemul educațional, deși e foarte bun, dar numai pentru genii. Dar îmi place foarte mult sistemul de asigurări de sănătate. Sunt și beneficiarul unei asigurări maxime de sănătate de 560 de franci pe lună, cu care mă pot trata culmea, inclusiv în Statele Unite, dacă mi se întâmplă ceva, că tot plec luna asta în Canada, Statele Unite și așa mai departe. Deci, vă spun mai departe. Ce trebuie să facă Trump? Trump acum
El vrea să separe total discuția despre tăierea avantajelor din sănătate, alea puse de Obama, de discuția cu mărirea plafonului și cu finanțarea bugetară până în 21 noiembrie. Să câștige timp până în 21 noiembrie și după aia să negocieze ceea ce poate. Dacă nu reușește să câștige acest timp, legea asta care îi permite lui până în 21 noiembrie să cheltuie cât vrea și cum vrea, a trecut de Camera Reprezentanților, dar la Senat are nevoie de 60 de senatori, deci are nevoie de 9 democrați. Și ăștia 9 democrați nu știu dacă îi găsește. Nu cred că găsește nici măcar 2. Ba chiar să pune problema că și unii republicani n-ar mai vrea să voteze o astfel de lege. Și atunci, pentru că nu se știe care e bugetul, el va trebui să intre la negocieri cu democrații referitor la problema sănătății și asigurărilor de sănătate din bugetul pe 2026, lucru pe care nu-l vrea pentru că are o altă idee despre bugetul din 2026, decât inclusiv Congresul și Camera Reprezentanților. Trebuie să știți că puterea executivă în America e la Trump 100%, dar banii rămân total la Congres, astfel încât Camera Reprezentanților și Senatul, Congresul Statelor Unite, puterea legislativă, are și putere decidentă asupra banilor. Și atunci el va avea un buget clar, lui să spune exact cât poate să cheltuie pentru avioanele personale ale președintelui, cât pentru înarmare, cât pentru politică externă, îi să spune exact cât poate să cheltuie maxim. Și chiar să mute dintr-o parte în alta nu poate să o facă decât cu aprobarea Senatului. Are majoritate până la anul pe vremea asta când vor fi alegerile de la mijlocul mandatului, dar nu are o majoritate atât de confortabilă încât să aibă pe cei 60 de senatori, adică 60% sunt 100 de senatori în total, votează și G.D. Vance, deci 101 voturi, îi trebuie 60 ca să poată să treacă tot ceea ce vrea fără probleme prin Senat și prin Congres. De unde? Ce se prevede? În cazul în care se produce shutdown-ul astăzi și de la 1 octombrie nu mai există posibilitatea să-i plătești pe bugetari, se pot produce tulburări foarte mari. El amenință atât fanii democrați cât și pe bugetari, că dacă o să facă asta o să dea afară foarte multă lume din sectorul bugetar, din sectorul de stat, așa că aveți grijă cum îi convingeți pe democrații voștri să voteze cu mine, că dacă nu, o să rămâneți pe drumuri. Nu știu dacă o să țină amenințarea asta, dar trebuie să luăm un pic istoria acestor shutdown-uri. Nu e prima oară când guvernul american rămâne fără bani și practic are doar un buffer pentru armată, securitate limitat pe care îl poate cheltui. Culmea e că în istoria Americii au fost shutdown-uri de 10 zile, 3 zile, 5 zile, 15 zile și în perioada lui Clinton și în perioada lui Obama, dar cel mai mare shutdown de 35 de zile s-a produs între 22 decembrie 2018 și 25 ianuarie 2019. Cine era președinte? Tot Donald Trump în primul mandat, în care disputa nu era pe sănătate, era pe zid. El nu vrea să voteze nici să accepte niciun fel de buget pe anul 2019, decât cu o singură condiție, ca să finanțeze construcția zidului cu Mexicul pe care îl promisese el și pe care a vrut să-l facă, între timp s-a răzgândit. Până n-a renunțat la cheltuielile referitoare la zid, nu s-a întâmplat nimic. Și atunci a forțat oprirea shutdown-ului de către democrați pentru un alt șantaj, respectiv nu a mai plătit controlorii de trafic, astfel încât jumătate din zborurile din Statele Unite au trebuit să fie amânate sau anulate pentru simplu fapt că toată rețeaua de controlori de trafic sunt bugetari, nu sunt plătiți privat, ci sunt plătiți de statul american. Statul american nu a cedat nimic din suveranitatea spațiului său aerian, astfel încât tot controlul de trafic e plătit din bani publici. Fiind plătit din bani publici, nemai fiind bani să plătească salariile, pentru că era shutdown-ul declanșat
dinainte de Crăciunul din 2018. Foarte multe aeroporturi au trebuit să-și închidă porțile, alea mai mici, iar alea mai mari și-au redus la o treime sau 25% traficul aerian. El a amenințat chestia asta, numai că amenințarea i s-a întors contra, i-a scăzut popularitatea brusc în ianuarie 2019, drept urmare la sfaturile lui Steve Bannon și altor consilieri din administrația Trump de pe vremea aceea, prima administrație Trump, a trebuit să renunțe la banii pentru zid și astfel s-a aprobat bugetul pe 2019 și zidul a fost uitat, pa la revedere și în ziua de azi nu mai vorbește nimeni despre zid. Actualmente are alte probleme, are probleme cu taxele. Acum trebuie să mai vă spun ceva. Dacă Curtea Supremă, pentru o minune, eu nu cred că se va întâmpla așa, anulează, adică confirmă hotărârea judecătorească care a decis că toate tarifele vamale impuse de Trump sunt ilegale, fără acordul Congresului, statul american trebuie să dea firmelor care au plătit aceste tarife vamale, unele de 100% în perioada până sau cât de cât s-au mai normalizat cu chinezii, că au fost și tarife de 145%, o scurtă perioadă, 50% cu oțelul există și în ziua de azi, 50% cu produsele indiene, toate aceste tarife au intrat în bugetul federal și culmea e că într-o lună jumate Trump a încasat aproape $1 trilion. Ca să dea cu trilionul ăsta înapoi, pentru că tarifele sunt declarate de Curtea Supremă ilegale, ar fi o tragedie și ar mări datoria publică a Americii în câteva zile și ar duce și titlurile de stat să scadă puternic și dobânzile să crească și nu cred că plafonul de 41,5 trilioane ar rezista. Deci e în interesul lui Trump din două puncte de vedere. Odată să nu-și vadă o decizie la care a ținut mult în primul an anulată de Curtea Supremă și cum eu cred că are încă majoritate puternică la Curtea Supremă 6-3, că cei 6 judecători numiți de republicani au fost numiți 4 de el și 2 de Bush Junior, iar Obama, Biden și cu Clinton i-au numit pe ceilalți 3. Membrii Curții Supreme de Justiție a Statelor Unite sunt numiți pe viață și până nu mor stau acolo în post. Mai interesant decât la noi, unde sunt numiți tot politic, dar pe un mandat, mi se pare, de 9 ani la Curtea Constituțională. Ce cred eu că se va întâmpla? Cred că Trump va forța în stilul lui caracteristic shutdown-ul. Shutdown-ul se va declanșa mâine, 1 octombrie, dar sper să țină 5, 6, 7 zile. Dacă depășește din nou, așa cum s-a întâmplat atunci, 30 de zile, putem să avem mișcări de stradă, putem să avem persoane din traficul aerian, persoane din administrația publică, inclusiv cei care lucrează la Casa Albă, nu vor fi plătiți. Există bani pentru avioanele președintelui, securitatea lui și așa mai departe în caz de shutdown, dar nu există bani, de exemplu, pentru congresmeni, pentru secretarele congresmenilor, pentru secretara lui Trump sau mai știu eu ce portar de la Casa Albă. Așa că multă lume va avea de suferit, la fel vor avea de suferit și anumite agenții guvernamentale la care Trump ține, nu numai alea pe care le-a desființat, și el va continua să-i amenințe cu datul afară la 50%, că uite așa va face economii, ceea ce e adevărat, va face economii. Problema e până unde poate să taie Trump fără a produce perturbări sociale. Se pare că nici Elon Musk n-a avut prea mult succes, pentru că după ce a tăiat o bună bucată de timp, a înțeles că nu prea poate să facă la administrația prezidențială ceea ce face el la Tesla sau la Twitter, unde e jupân și unde totul e al lui și el taie și spânzură, și că legea nu-ți permite să conduci o țară așa cum conduci Microsoft, Google sau nu știu ce firmă privată, oricât de mare și de puternic ar fi ea. Îți trebuie ceva mai multă carismă, îți trebuie și ceva mai multă toleranță. Și cred că, deși nu sunt deloc comunist, cred că ar trebui să ne gândim și la această discrepanță enormă între cei bogați și cei săraci.
discrepanță enormă care și la noi a atins niște nivel destul de ridicat, un nivel foarte ridicat și de aici vin frustrările foarte mari și aroganța foarte mare a celor bogați și frustrările foarte mari a celor mai puțin ajutați de soartă, de inteligență sau de contextul politico-familiar. Așa că rămâneți pe Feed Your Greed, nu uitați pe data de 9 octombrie vă aștept la întrebări și răspunsuri cu Cristian Sima, undeva lângă Arcul de Triunf, găsiți datele pe celindra.ro. Mai am câteva locuri și la cursul din noiembrie, iar în octombrie veți vedea foarte multe clipuri pe care le registrez acum. Nu o să vă răsfăț cu lucruri noi pentru că mă luau un tratament, v-am spus, la ochii în Canada și de unde mă voi întoarce abia pe 25 octombrie, așa că veți avea 2 săptămâni de liniște unde veți putea să vizionați anumite povești mai vechi și multe capitole din cărțile domnului Sima. Toate bune! Deci nu uitați, 9 octombrie, ultima întâlnire pe octombrie cu domnul Sima, question and answers, vă puteți înscrie pe celindra.ro și în afară de asta, cursul de la sâmbătă deja programat în noiembrie. Tot în noiembrie o să vedeți, o să am un eveniment excepțional la Marea Sala Parlamentului, unde o să răspund tinerilor între 16 și 30 de ani și o să am mii de tineri care vor veni să pună întrebări. Ieri, când am înregistrat clipul despre shutdown-ul care poate să înceapă în noaptea asta, nu ieșise știrea că Institutul Național de Statistică, în caz de shutdown, nu va publica șomajul pe luna septembrie. Statistica cu șomajul, câte locuri de muncă s-au creat în septembrie, cât e rata șomajului pe căprării, cât a făcut guvernul, cât ți-a dat afară guvernul, cât ți-au făcut sectorul privat. Știți când se publică? Vineri. În prima vineri din fiecare lună. Și chestia asta cu șomajul care nu se va publica ar fi o premieră mondială. Acum mă gândesc eu, abar n-am dacă e așa, dacă nu cumva domnul Trump chiar își dorește shutdown-ul ăsta. Poate de-aia i-a și trimis acasă pe cei 2 șefi ai democraților cu care ar fi trebuit să negocieze, să aibă cele 60 de voturi în Senat, pentru că de cameră a trecut problema lui și le-a anulat întâlnirea și negocierea și a spus că nu-l interesează. Ăștia amenință cu shutdown-ul, deci să închide, nu mai sunt bani pentru instituțiile guvernamentale de stat, pentru bugetari și prima chestie care se întâmplă e că vineri Institutul de Statistică nu va publica șomajul. Să sperăm că nu vom ajunge aici, că totuși se vor înțelege, că America va merge mai departe, că bugetul american nu se închide până pe 21 noiembrie, cum se pare că ar dori Trump, și vom vedea și realitatea șomajului pe septembrie. Acum știți foarte bine că Trump mai are o problemă la șomajul ăsta și anume, a trecut acum 2 luni când a ieșit prost, a dat afară pe aia de la Institutul Național de Statistică, cum ar veni, de la INS-ul american, și a spus că nu se pricepe, că la oficiu de muncă nu înțelege nimic și că a ieșit prea mare șomajul, trebuia să iasă mai mic. Adică toate imixtiunile astea ale politicului în tot felul de instituții ale statului devin din ce în ce mai frecvente. Să vedem ce se va mai întâmpla. Asta a fost completarea la ceea ce am înregistrat ieri despre shutdown și datoria publică. Toate bune!